Lucrările au vizat extinderea rețelei de apă potabilă din localitatea Griș, realizarea unei rețele de canalizare și a stației de purare în apropierea centrului de comună. Suntem martori astăzi la recepția lucrării de rețea canalizare stație de purare în comuna Griș, proiect care face parte din proiectul integrat Reabilitarea Comunei Griș prin dezvoltarea infrastructurii tehnico-edilitare și culturale. Vreau să vă amintesc că din cadrul acestui proiect, acesta este lotul întâi în care a fost inclus o extindere de rețea de apă potabilă, precum și rețeaua de canalizare și această stație de epurare. Lotul 2 a fost modernizare uliță în localitatea Griș, precum și amenajarea de 7 km și 500 de metri de șanțuri betonate și accese la proprietari. De asemenea, așa cum am fost martori anul trecut, a mai fost inclus un centru de zi pentru copii care este terminat anul trecut. Recepția s-a făcut prin jur în luna mai, precum și reabilitarea cămânului cultural din Răstolțul Deșert. Deci, acum suntem la încheierea proiectului pe care noi, Comuna Griș, l-am câștigat. Și el a fost depus pe fonduri europene, pe FADR, măsura 322, în valoare de aproximativ 2 milioane de euro. Deci eu sunt foarte bucuros că acum suntem exact la terminarea acestui proiect. Prin terminarea acestui proiect, Comuna Griș și mai precis localitatea Griș beneficiază, adică toți locuitorii, toate gospodăriile din localitate, beneficiază de apă potabilă, canal, precum și de drumuri asfaltate și șanțuri betonate, ceea ce nu cred că mai există în județul Sălaj, ca o comunitate să aibă toată infrastructura necesară dezvoltării sau atragerii de investitori străini. Potrivit președintelui Consiliului Județean Sălaj, Tiberiu Marc, investiția este extrem de importantă pentru comunitatea locală. Stația de epurare este punctul terminus a unui sistem de alimentare cu apă și canalizare care începe de la sursă, continuă la consumatori și apoi apele uzate ajung într-o stație de epurare. Practic, o comunitate care are un sistem de alimentare cu apă și canalizare, din punct de vedere a sănătății, este o comunitate protejată. Și cred că e foarte important lucrul ăsta. Apa e una dintre condițiile vieții și un element foarte important. Așa cum ne dorim să bem o apă de calitate și atunci alegem o sursă cu o apă de calitate foarte bună, cred că e la fel de important ca și apa care se deversează în emisar și care ajunge iarăși în natură să fie niște parametri care să nu afecteze nici apele în care se deversează și să protejeze natura. Deci, modul în care funcționează o asemenea stație este foarte important. Ea a fost proiectată pentru populația care este deservită aici de sistem și eu sper că va funcționa în cele mai bune condiții. Este printre primele investiții de felul ăsta, iar o capacitate de această mărime este chiar prima în județ, ținând seama de faptul că populația deservită nu este foarte numeroasă și cu atât mai mult o investiție de genul ăsta este importantă. În general, investitorii sunt tentați să meargă către marile aglomerări pentru că acolo există și o anumită economicitate a sistemului, dar aici e meritul primarului că a făcut un asemenea proiect și care pentru comunitatea de aici și pentru sănătatea ei este foarte important. La inaugurarea investiției au participat reprezentanții ai autorităților publice locale și județene, proiectul având impact asupra unui număr de aproximativ 1000 de locuitori ai comunei Griș.